ziua! Bine ați venit la Salina Târgu Ocna! Vă aflați în baza de turism din Mina Trotuș, la adâncimea de 240 de metri. Actuala bază de turism funcționează din data de 11 iulie 2005 și este desfășurată pe o suprafață de 13.000 de metri pătrați. Vă invităm să vizitați Muzeul Sării. În magazinele noastre de suveniruri vă puteți procura obiecte confecționate din sare, amintiri personalizate și materiale documentare. Pentru dumneavoastră sunt amenajate terenuri de sport și spații de joacă pentru copii. Cunoscătorii se pot delecta cu o partidă de biliard sau tenis de masă. Dorim ca vizita dumneavoastră să se desfășoare în condiții de maximă siguranță, de aceea vă rugăm următoarele. Respectați programul de transport în subteran. Evitați aglomerația în momentul urcării și coborârii din mijloacele auto. Nu vă deplasați în alte zone decât cele indicate de personalul nostru și de marcaje. Nu staționați decât în locurile special amenajate și marcate pentru acest lucru. Nu lăsați copiii nesupravegheați. Luați haine mai groase. Nu fumați și nu folosiți flacăra deschisă. Nu consumați băuturi alcoolice. Respectați indicațiile personalului nostru autorizat în acest scop. Vă rugăm, păstrați curățenia. Vă mulțumim pentru înțelegere și vă dorim o zi bună!